Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe care îl scriu împreună cu Lucas. Salut! Și astăzi am jucat Brawl Stars. Lucas se poate juca deoarece nu-i arată să intre pe serverul. Și vreau să fac o casă pe survival. Suntem pe peaceful. Da. Și cam așa va arăta casa. O fac mai fucking de wild ăsta. Setting creativ. Scuzați-mă, ca să vreau să fac în principiu de pe creativ și după să mă duc pe survival să am da. Și dacă mai vreți episoade de Minecraft, nu uitați să dați like și să vă abonați. Asta e o casă mai #villageri. Așa. Și de acum vom avea un hashtag pentru videouri, fără să fie hashtag Black Sus. Da, cred că așa este și titlul. Și așa. Casa asta m-am inspirat de la casa asta, de la villager. Mi-mi place că nu să construiesc casele mai tipic, mai moderne, de-astea mai cromatice. Medievale, adică nu putem să spun blocul ăla, așa mai medievale și vine așa, și așa. Aici e model, jos vine cu piatră, aici vine cu lemn. Va trebui să ne facem. Și tocmai ce și-a scăpat Lucas telefonul. Lucas, dă televizorul mai încet, se uită la televizor. Lucas, dă televizorul de tot încet. Așa. Nu. Așa, luăm glasuri. Așa. Așa, aici. Aici vine balconul, nu? Așa. Gen cam pe aici ar veni, deci ar veni așa. Așa. Și cam așa va arăta ca fi super, mie mi se pare foarte faină. Și să facem asta. Tac. What the fuck? Ție și-a dat muzica. Hai, dă mai încet. Dă-l încet că mi-au copyright. O, fără pace. Nu de alta, să nu ziceți că sunt răutăcios. Mi-e frică să nu mi-au copyright. Zice că fac bani cu chestia asta. Unul la mână și youtuber mic, n-am cum să fac bani cu chestia asta. Cântecul lor. Disney Junior. Acum, iar am făcut reclamă, adică. Sang. Și cum așa am zis eu să fac? E aproape identică cu una de villageri. O de vom decora la sfârșit. Prima dată vreau să fac casa. Da. Ușile se pun ca decorațiune, așa-i? Lucas, ușile se pun ca decorațiune. Ce uși? Ușile. Da, se pun. Ok. Eu zic că mi iese bine casa asta. Și eu spun să găsesc diamante pe serverul ăsta. De cam mai eu. Trebuie să găsesc să se facă diamante. Așa, țac. Așa. Vine așa. Dacă se ducă sandalii bunica și bunicul. Și da. Așa. Așa. Da, 3 blocuri, așa. Dacă să văd. O găsit fratele meu diamante pe creativ. Creative. Da, dacă... Și pe survival. Nu, e pe creativ, credeți-mă. Deci nu pe bune, asta cea mai faină zi de pe planetă. Și după azi facem o casă plutitare la Derek.
eu mă inspir foarte mult, deci pentru Mojang, cei care au făcut Minecraft, nota 10 la case de Villager, superbe, pur și simplu, nu știu ce căsuțe, sunt mini, nu sunt faine de mici, sunt mici, dar faine. Am găsit gold! Nu găsi gold pe creativ, vedeți? Că te găsești pe creativ. Dar haide să dăm diamante. Cât te găsești tu pe creativ? 1600. Da. Haide de tot încet. Eu. Televizorul. De ce? Că dacă nu mă dau eu și-l dau. Așa. Așa. Da. Așa, așa. Aici. Nu, va veni pur și simplu așa. Nu pot să-mi imaginez villagerii dacă ar fi fost gen ei pe survival. Villagerii, cum ar fi făcut ei casele astea dacă eu nu pot să le fac doar de pe creativ și e foarte greu de făcut o casă de asta. Nu pot să-mi imaginez un villager care nu se poate proteja de un pillager. E ceva. Hai de capul meu. Nu pot să fac. Da, nicio șansă. Nu. Dar pune-te, uite, vreau eu. Uite, uite. Pune-te. Yes. Mă gândesc, dacă fac așa, așa. Deci când am nevoie să pice cum pică acum, nu pică. Dar când am nevoie să pice cum... Da. Așa. Gata, le-am făcut. Cum așa? Casa de pillager, de village, din exterior. Deocamdată, adică din interior nu pot să decorez încă. Trebuie să mai aspect, să fac. Asta fac. Eu zic să... Dă-l. Și că bebe mare, mic și dulce. Bebe mare și dulce. Bebe mare dulce. Ai de capul meu, am uitat că trebuie să fac de ala și aici. Ce trist. Bă. De capul meu. De pe balcon e mult mai greu. Bebe mare, mic și dulce. Zici că e o casă identică. Așa că zici că e o casă identică de villageri. Nu o să nu la villager. Bă, scrieți în comentarii dacă o fac exact la fel. Și o zic că o fac fix la fel, da. Hai capul meu. Aha. Aș vrea să fac casa asta să pe survival, dar știți că durează mult. Să fim atenți, zac. Uite-l băupați, păi. N-a fost că ne-a sortat. Uite. A fost un cucăraș acela, într-acela. Așa.
Așa. Nu știu cum de-a mutat în tașeie. În fata și de... Da, de jam. uite, așa. Să luăm patul ăsta. Nu cum e în poșă, n-am văzut-o noi. Ha? Bebe, mare Nu este... micuț. Da. Așa. Aceea nu-i validă, aceea e o vede jamantantul. Că validă e lei. Să luăm așa, da. Nu trebuia să fie acolo. Cum dracu stă asta acolo? Trebuie căul. Cu ușa, da. Cu ușa. Și acum întrai geam. De capul meu mai pot. Hai că mergi cu până. Adică prima dată 465. Și după aceea 400... 25. Aici să punem... Așa. Acolo, Nu-i bine. bă, tot un chest. Am ce să mai... Adică 465. Aici luăm așa. Da. Luăm Și scaun. după ce am 450, mai puțin. Așa. Stai unde e? Aici. Și atunci, Grigore, cât au avut atunci? Dacă... Eu, Grigore, și noi... A. 465A. Și după aceea da 453. Că numai, dar noi doi. Că, dar nu ne putut da așa de... Mai puțin număr Uite, decât. a. Așa mă numărele în sus. Uite, wow! Ce e pe... În asta e casă. Stai. Eu așa fac de obicei masele, măsurile, habar n-am cum să se zice. Scrieți în comentarii dacă știți cum așa. Aici la etaj e cam gol. A, da, chestul lipsea. Îmi dați seama acum. În loc de crafting chestul lipsea și aici. Torțe. Tac. Așa. La jos le spuse, adică sus, pardon. Așa. Și da, trebuie să punem astea. Așa, și acum se face în casa lui Derek. E o casă plătitoare. Vreau să fac cât mai urâtă, să surprind cu frumusețea ei atrăgătoare. Ce să zic. Și trebuie așa. Stai, lemn. Și dirt. Și da, din materiale care vor fi folosite ca să le fac, nu știu ce la Bon Mill. Nu. Așa. Asta că mai trebuie un material. Asta. Gen partea care susține casa. Și asta e fierul care vede dinăuntru, care susține lemnul. Genii vechi și... Că știi? Aia încerc să fac. Asta... Am 67. Ignorați, vă rog. Așa. În valoarea cărții. Încât o evalua. Nu, da. Așa, vă arăt. Orașul comunal Uș. Da, eu înțeleg. Sectorul satului, nu mai scrie de arhitectura aici. Codul poștal e 400. Numărul 467. Cam așa de mare va fi casa. Să nu mai țin numeri metrăselor. Să nu spune că e atât de construcție. Nu, că da, asta mă uit, aia e. Nu m-am uitat aici, m-am uitat din poștă. Acolo aici ce am scris. Și ce număr? Nu, așa va veni. Că trebuie să fară veche.
urâtă de zombie. Cred că ăla e cel mai urât stâlp de până acum. Dar nu ne-o dat să le facem fără chitanța aceea, doamne, că nu ne-o dat voi să facem nimic. Uite așa mă arată, Doamne ferește, de rectificat să fie avea. Așa. Deși că de mai multe de astea, vai de capul meu. Cum arată podeaua lui? Deci, băi, făcută de pe survival, am făcut casă cum am putut eu, gen, cu itemele mele personale. Eu zic să fii mulțumit așa, așa. Deci fix așa. Stai. Așa, tac. Și să fie ca aici ca un fel de platformă. Unde va veni, pe unde va intra el. Bine, dacă nu o să-i placă, să-i dau la altcineva. Are balconul. Opi. Așa, va fi super ciudată casa, gen urlie. Aici au venit de și aici căul. Aici tot căul. Și veni așa. Așa, deci va veni așa. Tot aici așa. Deci va veni geamul. Body ăsta. Casa asta făcută pe un server de-al lui Lucas. Adică uite, nu mă arăta aia. Adică pentru că e robot. Va fi mult, foarte mult de făcut. Și da, vom pune puțin pauză până gata casa. Nu, de fapt nu. Eu zic, bă, fii mulțumit, e făcută de pe survival, nu știu ce casă, să iau, fii mulțumit. Asta o să o dau la Derek. Da, poate vă întrebați de ce n-am mai postat video-uri cu Derek, e la tură, dar eu sunt la Maramureș și nu ne-am văzut deloc. Până acum și... Chiar aș vrea să ne vedem, numai că deocamdată nu putem și nasul. Așa, aici e așa. Zic că schimb modelul, deci pot să fac și eu. Și acum nu mă leg. Așa este ca să... Stai de capul cum arată. Așa. Da. Hai să știu ce caz fac la Derek. Hai să vezi. Eu. Da, dar cine? Mama? Da, mama, dacă nu. Uite eu. O nebunit. Și azi eu decorăm.
Nu, gen, aș vrea să eu pun... Două. Nu, așa. Cea mai super, așa n-are nici Gigi Becali. Pe... Unde pe aici? Va veni. Și-o plătit 1100 și nu știu 50 de lei. 1150 de lei costava. Click, no, razvara din suflet. Ce va fi doar din piatră, că vor veni niște scări. De fapt, nu numai strică asta, nu? Da. Uite. Nu, aici va veni un pat. Noi nu știu ce casă să nu mai trebuie necesar un pat, o torsă va avea. Va veni așa, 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 așa. 465. Veni așa. Trebuie berlul. În o casă nu mai de capul ei. Așa pe capul. Asta e casa, doamne fie. Dacă loc de ușă, ce se pune? Ceva rău. Hai, tortă nu se pune. Tortă pune una aici. Acolo, și una aici și gata. Hai să punem ceva în loc de ușă. Am o idee, am o idee. Așa, îi vom pune la unul de ăsta. Așa, gata, asta e casa. Stai. Deschide cum trebuie. Tu? Așa vreau să fac. Uite, așa. Gata, ușă. Intri în casă. Păi, eu pe ușă, gen. Nu mai ai deschis, adică, dar nu mai poți ieși. Dar cum? De ce nu pot ieși? Da, vreau să spun. Trebuie bloc. Așa. Nu merge. Ai de capul meu. Așa. Merge? Nu. Așa. Fix ca ăla. Vreau să se ducă și asta. Uite, așa. Asta e așa. Poți să ieși? Dar nu poți să intri. Eu să zic. E bun, ușă, e până ușă, vai de capul ei. Nu, jos de casa lui Derek. Bă, fi o casă super nasolă. Adică, da. Zici un morând, știi, la mine în casă, nu? Bă, e ok, gen, se poate fi rău. Bă, gen, chiar are condiții.
Are dreptul la condiții bune. Bine, așa. Așa. Bunica, Și să fie... Așa. Wow, perfect. Ce, Lucas? la bunica să ne cealaltă? Pentru dulce. Poți să zic. Da, da. Și va veni așa casa lui. E după aluminiul și de nu. Stai că îmi trebuie și așa, așa. Vorbesc vorsă de casă dacă mor el la tata, știi, la tati și să rămână moștenire, știi, și e complicat. No, așa intri în casa la Derek. No, perfect. Ui, zac, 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 zac. Casa lui Derek, vai de capul ei. Ai gen mare materiale scumpe, nu foarte scumpe, gen nu foarte. Nu materiale, dar materiale gen ăla nu e așa greu de obținut. Asta e foarte greu de obținut, din câte știu eu. Așa se casă lui. Hai să are Lucas ceva. Casa mea. Uite, Lucas. Uite, Lucas. Casa mea. Casa lui Derek. 341, prima dată când a făcut copii. Uite. Și după aceea a fost 369. Fac clame? Ce ai pătrune? Că n-ai... ok, nu ai chestiune. Pa. Prima dată când a făcut copii. Pe Isul, lasă-mă ce căuta. Broască, pică în apă. 369. Din câte știu broaștele, la broaște, le place să stea mai mult în apă decât pe uscat. Dar, what the fuck, mai cred stai că au multă viață asta liniștit. Are cât 4 pili. Bine, dar cu toporii, că dacă îi dădeam cu pumnul de așa, era în apă și vie, dar... Cu bucate. Ce să zic, caracter puternic. Hai, te Lucas, dacă poate trebuie mine. Și să-ți faci casa ta. Hai că trebuie să mă duc în ea. Da. Și vreau să vă spun ceva, pe harta asta vom face mai multe chestii interne, importante, da? Și pe harta asta, aici va fi casa mea și voi face mai multe chestii, de exemplu, voi face, cum să vă spun eu, nu știu, vom face construcții, vom face case pe apă, da. Da. Și cam tot cu acest episod, nu uitați să dați like, să vă abonați și noi ne revedem data viitoare, pa, pa!